Frați și surori, ne bucurăm în seara aceasta și e un mare har că putem să ne rugăm unui Dumnezeu care ascultă rugăciunile. Un Dumnezeu care dă răspuns la rugăciuni. Noi avem acces liber prin Domnul nostru Iisus Hristos, ne putem apropia de Cel Preanalt, de Stăpânul Universului. Ne spune aici omului Dumnezeu Pavel în epistola către Efeseni, zice căci prin el și unii și alții avem intrare la Tatăl într-un duh. Iar în versetul 12 din capitolul 3 din Efeseni, în el avem prin credința în el slobozenia și apropierea de Dumnezeu cu încredere. Avem încă o dată prin credința în el slobozenia și apropierea de Dumnezeu cu încredere. Mă gândeam în seara aceasta, printre altele, la multe lucruri, însă aș vrea să amintesc ceva și cu ce să încep din 2 Timotei, capitolul 1. Versetul 13 spune, dreptarul învățăturilor sănătoase pe care l-ai auzit de la mine, ține-l cu credința și dragostea care este în Hristos Iisus. Dreptarul învățăturilor sănătoase. Foarte important. Iar în versetul 14 spune, lucrul acela bun care ți s-a încredințat, păzește-l prin Duhul Sfânt care locuiește în noi. În Apocalipsa, în capitolul 1, versetul 3, spune ferice de cine citește, de cel ce ascultă și de cel ce împlinește cuvintele acestei prorocii, cuvintele acestei cărți. Foarte important acest lucru, cuvântul lui Dumnezeu. Noi iubim prorociile și vedenile, fac parte din lucrarea celui preanalt. Însă știți și ce interesant spune Petru. Petru a fost pe muntele schimbării la față. 1 Petru, capitolul 1, începând cu versetul 17, Petru consemnează acolo și spune așa, și noi înșine am auzit acest glas când eram cu el pe muntele cel sfânt. Când au fost pe muntele cel sfânt, Petru, Iacob și Ioan au văzut pe Moise și pe Ilie și Domnul, au fost schimbați într-o slavă, într-o lumină deosebită și au auzit glasul celui preanalt. Și totuși Petru spune, zice, și avem, noi înșine am văzut această vedenie, această revelație extraordinară. Dar zice, avem cuvântul prorociei făcut și mai tare, la care bine faceți că luați aminte ca la o lumină care strălucește într-un loc întunecos. Cum e mai tare cuvântul? În ce sens? În sensul că cuvântul este filtru. Până și vedenile și prorociile și tot ce facem noi trebuie să fie trecut prin filtrul cuvântului. De-aia cuvântul ne învață, cartea aceasta lege să nu se depărteze de gura ta, cugeta asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, că atunci vei lucra cu înțelepciune și atunci vei izbândi în toate lucrările tale. Foarte important, dreptarul. După dreptarul acesta să știți că Dumnezeu ne cântărește pe fiecare și lucrează în viața noastră. În seara aceasta era vorba de veghere, un cuvânt al Domnului din Luca, capitolul 12. Dar în Noul Testament sunt foarte multe texte care vorbesc de veghere. Foarte important. Asta înseamnă dreptarul, avem dreptarul, ne vorbește. Eu o să mă opresc la câteva lucruri, domenii în care Domnul vrea să veghem, domenii practice în care trebuie să veghem. Și dacă vom veghea celelalte, că noi de multe ori încercăm alte lucruri să le urmărim, dar uităm că Domnul dorește noi să fim puși la punct, să veghem, să avem standardul de neprienire dorit de Cel Preanalt și apoi sigur Domnul este Cel ce va împlini la vremea potrivită planul pe care l-are pentru noi. De aceea doresc din toată inima, Doamne ajută-ne să veghem. Un om care nu veghează, că noi avem un potrivnic, spunea printre altele fratele Sorin că era acolo în Africa și nu a avut lanternă, putea să vină leu să-l atace. Să știți că noi avem un leu care ne urmărește tot timpul, care răgnește ca un leu, nu-i leu adevărat, el face ca un leu, să ne sperie. Are și el o putere, să știți. Însă nu mai mare decât Cel Preanalt. Nu cumva să credem că sunt două forțe sensibile, egale, care se luptă una împotriva celelalte, lumina cu întunericul. Dumnezeu cu cel rău, nici pe departe. Dumnezeu este atotputernic. El este creator, El este absolut. Dar El a îngăduit pe cel rău, sigur, prin care ne încearcă în viața aceasta. Netestați, neverificați, nimeni nu ajunge în cer, să știți. Dincolo nu o să mai fim testați.
Aici e testul, aici e verificarea. Aici Domnul ne pune la probă. Aici vrea să ne racordăm după dreptar, totul după dreptar. Nimic fără dreptar. În cartea Galatenilor, tot în această idee foarte frumos, Apostolul Pavel întărește ideea și ne spune aici în versetul 16, și peste toți cei ce vor umbla după dreptarul acesta și peste Israelul lui Dumnezeu să fie pace și îndurare, după dreptarul acesta. Vom vedea și vegherea trebuie să fie după dreptar. După dreptar, spune aici în cartea Romanilor, Apostolul Pavel, el vorbește foarte mult de această veghere și ne spune de bună oară în capitolul 2, ne spune aici, povățuitorul celor fără minte, învățătorul celor neștiutori, pentru că în lege ai dreptarul cunoștinței depline și al adevărului, în cuvânt. Ai dreptarul deplin. În capitolul 6 este reluată ideea și spune aici versetul 17. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu pentru că după ce ați fost robi ai păcatului, ați ascultat acum din inimă de dreptarul învățăturilor pe care l-ați primit, de dreptar. Și ce spune în cartea Anemia, în capitolul 13, versetul 3? Zice, când au auzit legea, au deosebit în Israel pe toți străinii. Lucrurile străine din viața ta nu le poți deosebi dacă nu ai dreptarul. Când citești în lege, în dreptar, descoperi în viața ta carențele care le ai. Descoperi vorbirea cât este de articulată, ce vorbire ai, privirea pe care o ai, gândurile care le ai. Foarte important dreptarul, totul după dreptar. Ăsta e motivul pentru care Domnul aici, cu ai Lui, dacă ne iubește. Eu în seara aceasta mă gândeam la pilda neghinei, niciodată n-am vorbit din ea, dar astăzi am meditat, știam că e o seară prelungită și mă gândeam să vorbesc de acolo, am descoperit multe lucruri interesante în pilda neghinei. Printre altele zice, lăsați-le să crească amândouă împreună până la coacere. Grija celui preanalt, ca nu cumva smulgând neghina să smulge și grâu împreună cu neghina. Neghina este niște boabe toxice, foarte asemănătoare cu grâul. Un rău foarte bine deghizat, foarte bine deghizat, greul deosebești. Lăsați-le să crească, vine vremea, grija lui Dumnezeu, vine vremea când îngerii mai întâi vor aduna neghina, o vor scoate și greul vor strânge și îl vor duce în grânar. Dar în 2 Timotei, în capitolul 2, versetul 19 și 20, acolo spune, într-o casă mare, sunt nu numai vase de aur și de argint, ci sunt și de lemn și de pământ. Unele sunt pentru o întrebuințare de cinste, alții pentru o întrebuințare de ocară. Foarte interesant. În seara asta noi trebuie să ne verificăm în virtutea cuvântului. Când plecăm practic, am vrea să vedem unde suntem, veghem. Avem anumite lucruri care trebuie corijate, îndreptate, îndreptate în viața noastră. Asta este latura practică. Că dacă pleca de aici, cum a fost la biserică, a fost bine, dar tu cu ce ai plecat de aici? E foarte important. Nu se poate să nu găsesc în viața mea ceva ce trebuie încă îndreptat. Vreau să vă spun că încă la desăvârșire niciunul n-am ajuns. Păi dacă Pavel a spus fraților, eu nu că am ajuns desăvârșit. Că au să-l apuc întrucât am apucat de el. Fac un lucru, uit ce este în urmă și mă arunc spre ce este înainte. Alerg spre țintă ca o să-l apuc. Mă lupt aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire. Ca nu cumva după ce am predicat altora, eu însumi să fiu lepădat. Totul după dreptar. Totul după dreptar. Vegheați. Un om care nu veghează este ajuns de vrăjmaș. Noi avem un vrăjmaș pe urmele noastre tot timpul. Tot timpul ne urmărește. Tot timpul vânează. E un vânător extraordinar, iscusit. Vânează vorbele, gândurile, atitudinile noastre. Modul în care acționăm, toate le vânează. Și merge, zice, pârâșul fraților noștri, care zi și noapte îi pâra înaintea celui preanalt. Noi avem un pârâș, noi avem un dușman. Dar în același timp Domnul ne învață prin dreptar cum să trăim ca să-i fim plăcuți. Și Domnul sigur nu ne lasă, că n-am putea singur să biruim. Dar Domnul ne vine în ajutor, El este de partea noastră. Îi rugăm, Doamne, binecuvântă biserica aceasta. Și tineri, și în vârstă, și pe toți, Doamne, familiile noastre. Ne-am întors de zeci de ani, cum erau mesajele aici, și până la bătrânețe, să știți, vrăjmașul ne urmărește. Dar nu ne temem, nu ne temem pentru că Domnul ne-a promis că este cu noi. Cât timp rămânem cu inima deschisă și sinceră pentru El, El promite că nu ne lasă. El promite că este cu ai Lui. Dumnezeu să ne binecuvinteze.
Aș vrea în continuare, scurt, așa, sigur, vis-a-vis de timpul care îl avem, să mai amintesc câteva lucruri, domenii în care să veghem, foarte important. Un om care nu veghează, nu vede, nu aude, nu se luptă, nu se luptă, nu vede pericolul pe care îl are. De-aia Biblia spune, noi să veghem, să fim fiei zilei, nu ai nopții, nici ai întunericului, ci să fim fiei zilei. De multe ori auzim fraților, zice, un moment de adormire, e noaptea și așa mai departe. Dar pentru cei din afară, dar nu pentru cei dinăuntru. Nu pentru cei dinăuntru. Eu vreau primul lucru să-l amintesc, să veghem. Primul domeniu este inima. Inima asupra căreia trebuie să veghem. Inima omului. Știți ce spune acolo în cartea Eclesiastul, în capitolul 10, versetul 2? Zice, inima nebunului este la stânga lui. Iar inima înțeleptului este la dreapta lui. În Cântarea Cântărilor, capitolul 5, spune acolo versetul 2, zice, printre altele, adormisem, dar inima înveghea. Este extraordinar la ora actuală. Copiii lui Dumnezeu, ei tot timpul sunt veghează, pentru că cel ce este în ei, în inima lor, veghează. Duhul Sfânt veghează. Adormisem, dar inima înveghea. Este glasul preiubitului meu care bate. Duhul întotdeauna îmi spune, fii foarte atent, tu nu trebuie să vorbești așa. Tu nu trebuie să gândești așa. Tu nu trebuie să privești acolo. Atitudinea, viața ta trebuie să fie alta. Tot timpul inima e foarte importantă. Biblia spune că o inimă rea și necredincioasă ne desparte de Dumnezeu cel viu. Inima. Zice, ținta poruncii este dragostea care vine dintr-o inimă curată, dintr-o inimă curată, extraordinar. Când Domnul vine în viața unui om, să știți că El vine în inima din dreapta. Spune aici foarte frumos în Evanghelia după Marcu, în capitolul 7, uitați ce spune aici, printre altele, cuvântul lui Dumnezeu. Când vorbește de acest lucru, spune așa, Marcu, capitolul 7, a zis astfel, zice, El zice, a mai zis, versetul 20. Ce iese din om, aceea spurcă pe om. Căci dinăuntru, din inima oamenilor, ies gândurile rele. Prea curviile, curviile, uciderile, furtișagurile, lăcomiile, vicleșugurile, înșelăciunile, faptele de rușine, ochiul rău, hula, trufia, nebunia. Toate aceste lucruri ies dinăuntru și îl spurcă pe om. Inima. Dar când Domnul vine în viața unui om, uitați ce spune Biblia în Faptele Apostolilor, în capitolul 15. Capitolul 15 spune, printre altele, în felul următor, ce frumusețe, ce lucrare dumnezeiască, zice așa, și Dumnezeu care cunoaște inimile, nu-i vorba de inima asta care are rolul pentru buna funcționalitate a trupului, nici vorbă, de inima spirituală, zice, și Dumnezeu care cunoaște inimile, a mărturisit pentru ei și le-a dat Duhul Sfânt ca și nouă, n-a făcut nicio deosebire între noi și ei, întrucât le-a curățit inimile prin credință. Când cineva își deschide viața pentru Domnul și în seara asta de bună oară se hotărăște, Doamne, de azi vreau să trăiesc pentru Tine. De astăzi vreau să împlinesc voia Ta, Doamne. De astăzi vreau să mă rog mai mult. Vreau să citesc Biblia, să nu treacă o zi în care să nu citesc cuvântul Tău. O mare pierdere, se spunea aici la început, pentru cel ce nu citește Biblia, așa este. Păi hrana spirituală, dragii mei. Noi avem pentru trup viața biologică, am primit-o când ne-am născut. Eu am primit-o cu 68 de ani în urmă. Impulsul vieții. Și de atunci și până acum o trebuie să fie întreținută viața prin alimentație. Dar vreau să vă spun, omul spiritual și el trebuie să fie întreținut. Nașterea din nou, Dumnezeu mi-a produs în viața mea și a ta. Dar acum viața spirituală trebuie să fie întreținută. E o hrană pentru omul spiritual. Care e hrana? E cuvântul lui. Hrana e rugăciunea, hrana e părtășia, hrana e meditația, tot timpul la Domnul și la voia Lui. Asta dorește Domnul de la noi. Ce frumos, Dumnezeu zice, le-a curățit inimile prin credință. Foarte importantă inima omului. Ferice de cei cu inima curată, Matei 5, că cei îl vor vedea pe Dumnezeu. Auziți cine vede pe Dumnezeu? Vegheați asupra inimii, citim în Proverbe, în capitolul 4. Foarte frumos spune aici, cuvântul lui Dumnezeu în dreptul nostru, aici vorbește în dreptul tinerilor, dar nu numai, în dreptul tuturor. Spune aici omul lui Dumnezeu, Proverbe 4, zice așa, cuvântul, versetul 21, în continuare. Să nu se depărteze cuvintele acestea de ochii tăi, păstrează-le în adâncul inimii tale.
că cele sunt viață pentru cei ce le găsești și sănătate pentru tot trupul tău, extraordinar, și sănătate pentru trup. Vrei o revitalizare a omului spiritual? Păzește-ți inima curată. Vrei o împrospătare, o apropiere de Dumnezeu? Dumnezeu promite, chiar din punct de vedere fizic îți dă sănătate, dar nu mai vorbesc spiritual. Zice în continuare, păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies izvoarele vieții, extraordinar, din inimă. Biblia spune, inima omului este nespus de rea și deznădăjduit de înșelătoare. Cine poate să o cunoască? Eu, Domnul, cercetez inima și cerc rărunchii, ca să răsplătesc fiecăruia după rodul faptelor lui. Eu doresc în această zi, Doamne, dă-mi o inimă curată. Dar ajută-ne să veghem și noi tot timpul. Ajută-ne, Doamne, pentru că terenul de unde cresc toate virtuțile este inima, inima omului. Acolo, de aia depinde, de inima omului. În inima omului Domnul vrea să locuiască. Știți ce a spus Domnul Iisus în Evanghelia după Ioan? Eu și Tatăl vom veni la El și vom locui împreună cu El. Extraordinar! Auziți, Iisus Hristos Domnul nu vine din când în când în mod sporadic. Noi impropriu zicem, Doamne, vino la noi. Păi El e cu noi dacă sunt a Lui. Tot timpul El este cu noi. El locuiește în inima mea, casa Lui. De aia spune, cine va nimici trupul, pe ăla nimicește Dumnezeu. Căci trupul omului este templul lui Dumnezeu și templul lui este sfânt. Și în mod special, centrul vital este inima omului, este inima din dreapta. Doamne, vrem să locuiești în inima noastră. Vrem, Doamne, să fii stăpân în inimile noastre. Un al doilea domeniu asupra căruia trebuie să veghem. Sigur, aici la inimă sunt multe texte și multe se pot spune. Îmi vine în minte acum un verset, auziți numai, foarte interesant, din Cartea Evreilor, din capitolul 3, versetul 10, spune așa. De aceea m-am dezgustat din neamul acesta și am zis, ei totdeauna se rătăcesc în inima lor. Auziți rătăcirea unui om, în inimă. Omul care se rătăcește în inimă, ăla e rătăcit în toate compartimentele, în celelalte pe care le voi aminti și altele care sunt. Foarte importantă inima. Un al doilea compartiment asupra căruia trebuie să veghem este gândul, gândirea omului. Biblia de altfel vorbește gândul inimii, gândul inimii. Aici nu e vorba de mintea aceasta, e vorba de gândul inimii, de omul spiritual, o gândire spirituală, extraordinar. Gândul păstrează, zice Pavel, îi spune lui Timotei, dar ne spune nouă în seara aceasta. Atât tinerilor, cât tuturor celor prezenți. Auziți ce spune în 1 Timotei, în capitolul 1, versetul 19, spune Apostolul Pavel așa, dar citim și 18, porunca pe care ți-o dau, fiule Timotei, după prorociile făcute mai înainte despre tine, este că prin ele să te lupți lupta cea bună, să păstrezi credința și un cuget curat, pe care unii l-au pierdut și au căzut din credință, cugetul curat. Gândire curată, foarte important. Tot timpul trebuie să fiu conectat, tot timpul să meditez la Dumnezeu. O gândire curată, îți gândiri pervertite. Eu uneori îmi zic, Doamne, ce bine că nu ne cunoaștem gândurile unul la altul, că ne-am speriat de ce e în jurul nostru, de lumea în care trăim. Dar știți că Dumnezeu cunoaște gândurile. Așa spune în Isaia 66, versetul 18. Iată că El vine și spune omului până și gândurile lui. Și gândurile omului sunt cunoscute și Domnul le vede. Toate sunt văzute și cunoscute de El. În cartea Coloseni, Apostolul Pavel ne spune aici nouă, în capitolul 3, foarte frumos, zice așa. Dacă deci ați înviat împreună cu Hristos să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos a de la dreapta lui Dumnezeu. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Când se va arăta Hristos viața voastră, atunci vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. Deci foarte importantă gândirea noastră. Gândul inimii, Dumnezeu îl vede și îl cunoaște. Îl cercetează. Există o sensibilitate. Vă citești asta, chiar dacă e un cuvânt mai tare. Dar, sigur, noi trebuie să ne verificăm. Auzim numai ce spune în cartea Maleahii, printre altele. Spune așa, Maleahii, capitolul 2, versetul 14. Domnul a fost martor între tine și nevastă ta din tinerețea ta, căreia acum nu ești credincios, măcar că este tovarășa, și nevasta cu care ai încheiat un legământ.
Zice, nu ne-a dat unul singur Dumnezeu suflare de viață, nu ne-a păstrat-o El. Și ce cere acel unul singur? Sămânță dumnezeiască. Și acum atenție, luați seama dar în mintea voastră și niciunul să nu fie necredincios nevestei din tinerețea lui. Că ce urăsc despărțirea în căsătorie, zice Domnul Dumnezeului Israel. Și pe cel ce își acopere haina cu sâlnicie, zice Domnul oștirilor. Și acum încă o dată concluzia, de aceea luați seama în mintea voastră și nu fiți necredincioși. Extraordinar! Gândul poate să fie duplicitar față de partener, de soț sau de soție, indiferent, și unul și altul la nivelul gândurilor. Și cel de lângă tine să nu cunoască, dar Dumnezeu le cunoaște. Și astea El le condamnă în ziua aceea. Va pune înainte toate gândurile noastre. De multe ori înzicheată, el vine, plata este cu el și răsplătirile merg înaintea lui. Mă răsplătește, frați și surori, ne răsplătește până și pentru gândurile noastre bune. Am avut gânduri bune de a face binele și n-am avut ocazia să-l materializez, să-l pun în practică. Și pentru ăla Dumnezeu mă răsplătește, dar și gândurile rele. Și gândurile rele Domnul le are într-o evidență absolută. Totul este contabilizat de el. Ce frumos! Dar când zice Biblia acolo foarte frumos în 2 Corinteni capitolul 4, versetul 1, să nu obosim în facerea binelui, că vom seșera dacă nu vom cădea de oboseală, să nu obosim. Uneori obosim atunci, binele nu trebuie contabilizat. Îl lăsăm să-l contabilizeze Domnul. Dacă îl contabilizez eu, s-ar putea să nu mai contabilizeze el. Dar dacă las pe el, el știe, el îl contabilizează. Și într-o zi îmi va spune, veniți binecuvântații tatălui meu, de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită. Voi care ați fost așa, așa, Doamne, când te-am cercetat, când am făcut noi toate astea? Ori de câte ori ați făcut aceste lucruri, celor mai neînsemnați copiii mei, mie mi le-ați făcut. Ce spuneți, avem un Dumnezeu minunat? Dumnezeu să ne binecuvinteze! Doamne, ajută-ne să veghem asupra gândurilor! Inima curată! Inima curată! Duhul Sfânt să fie în inimă! Domnul scoate din inimă toate lucrurile murdare și vrea să fie din plin în inimă cuvântul. De aia era amintit de Psalmul 119. Cum își va ținea tânărul sau parafrazat omul curată cărarea? Îndreptându-se după cuvântul tău. Strâng cuvântul tău unde? În inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Dreptarul îl strâng în inimă și el nu mă lasă, el mă atenționează. El îmi vorbește tot timpul. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Vreau să amintesc un al treilea domeniu în care trebuie să veghem. Trebuie să veghem asupra inimii în primul rând, apoi tot timpul asupra gândurilor. Tot timpul, cum pot să contracarez gândurile rele gândindu-mă la cele bune? Întotdeauna o lucrare rea este căpăcită prin acțiune, printr-o acțiune bună, prin a împlini voia și planul celui prea înalt, printr-o lucrare bună. Și ce spune în Psalmul 1? Ferice de omul care nu se duce pe calea celor răi, nu se așează pe scaunul celor batjocoritori și nu se oprește pe scaunul celor batjocoritori, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și în continuare spune, și zi și noapte cugetă la legea Lui. A nu face răul nu-i suficient. Nu fac rău, nu rezist, nu pot rezista. În momentul în care nu fac rău, trebuie neapărat să fac binele. Tot timpul să meditez la cuvânt, tot timpul să fiu legat, conexat la legea și la adevărurile lui Dumnezeu. Doamne, dăm o inimă curată și dăm cu un gând curat. Gând curat și pentru frații mei de lângă mine și pentru cel din dreapta și din stânga care nu-mi cunoaște gândul. Ce frumos să ai gânduri curate, când ai pace să ai cu adevărat pace în inimă. Eu îmi zic de multe ori, o tragedie este cheme Domnul în veșnicie, așa era menționat în seara asta. Și să fii nepregătit. Să nu cumva să ne găsească Domnul ca pe un datornic în vreun domeniu, că-i vai de noi. O tragedie. Domnul ne poate chema oricând, e stăpân, așa era menționat în mesaje. Nu cere El socoteală, El ne-a creat, e creator. De-aia spune aici Romani, capitolul 13, versetul 7-8. Dați tuturor ce sunteți datori să dați. Cui datorați birul, dați-i birul. Cui datorați vama, dați-i vama. Cui datorați frica, dați-i frica. Cui datorați cinstea, dați-i cinstea. Dar acum zice versetul 8, să nu datorați nimănui nimica. Ce înseamnă asta? Înseamnă că oricând mă cercetează Domnul, să nu mă găsească ca pe un datornic. Oricând m-ar chema în veșnicie, să nu mă găsească ca pe un datornic, să fiu liber în fiecare zi.
Aia înseamnă la finele zilei ori să-mi fac un bilanț. Nu cumva să am vreo datorie față de cineva. Nu cumva să am vreo vorbărea față de cineva. De-aia spune, când îți aduci darul la altar, dacă îți aduci aminte că fratele tău are ceva împotriva ta, lasă-ți darul la altar. Du-te întâi, împacă-te cu pârâșul tău și apoi adu-ți darul. Nu cumva pârâșul să te dea pe mâna temnicerului. Adevărat îți spun că nu vei ieși de acolo până nu vei plăti cel din urmă bănuț. Încă o dată, Domnul să ne dea o inimă curată. Domnul să ne dea în continuare, dragii mei, să ne dea cu adevărat gânduri curate. Gânduri curate pe verticală și apoi vor fi și pe orizontală față de Dumnezeu, față de semenii noștri. Un al treilea domeniu pe care vreau să-l amintesc și să-l menționez este vorba, limba, gura noastră. Să veghem asupra vorbelor. Frați și surori, cu limba facem... Biblia spune că, așa spune Iacov, o lume de nelegiuiri, limba, un mădular mic, se pălește cu lucruri mari, extraordinar să ai cuvinte articulate. Domnul Iisus, nimic în plus, nimic în minus, modelul este El. Viața Lui a fost desăvârșită. Nici o acuzație în dreapta, în stânga. Știți ce a spus în Ioan 17, printre altele, versetul 4 în continuare. Tatăl, i-am dat cuvintele tale și ei le-au primit. Ce frumos să ai cuvântul lui Dumnezeu și ăla să-l dai. Să vorbești, să ai un vocabular biblic. Păi nu vorbim de cuvinte porcoase. Nu vorbim de vorbe slabe. Omul va da socoteală de orice cuvânt nefolositor. Așa ne spune în Matei, cuvântul Domnului. Matei 11, Matei 12. Omul va da socoteală de orice cuvânt nefolositor pe care îl va fi rostit din gură. Din prisosul inimii vorbește gura, din inimă vorbește gura. Foarte important. Cuvintele care le avem noi, ce fel de cuvinte sunt? Știți ce le-a spus celor doi spre Emaus? Ce fel de vorbe sunt astea între voi? Domnul vine cu noi și noi nu-l vedem. Pe mașină, de la Detroit până aici. Noi am vorbit. Domnul a fost cu noi, dar noi nu l-am văzut. Dar El nu lipsește niciodată. Nu e un loc unde Domnul să nu fie prezent. Vorbirea e foarte importantă. Doamne, dă-ne o vorbire sfântă. Să nu roșim în ziua aceea. Ajută-ne, Doamne, să avem cuvinte cu greutate, cu har, drese cu sare, care se poată ridica, să aducă zidire întotdeauna. Să avem cuvântul Tău întotdeauna pe limbă. Îmi place ce spune în cartea Proverbe. În Proverbe, sigur, aici omului Dumnezeu foarte frumos vorbește în această direcție. Citim ceva. Spune de bună oară în capitolul 21 din cartea Proverbelor. Cine își păzește gura și limba, își scutește sufletul de multe necazuri. Extraordinar. Necaz și nu știu de ce. Am scăpat o vorbă, s-o dus, nu mai pot întoarce înapoi. E foarte important, un om înțelept e un om chibzuit. Zice tot aici în cartea Proverbe, în capitolul 18, versetul 21, moartea și viața sunt în puterea limbii. Extraordinar. Moartea și viața sunt în puterea limbii. Oricine o iubește, îi va mânca roadele. Ce frumos, vegherea asupra limbii. În familie, eu îmi zic de multe ori, Doamne, câtă armonie. Trebuie, așa și avem noi probleme când ieșim în afara sferei familiei. Sunt necazuri, ostilități, priviri dușmănoase. Dar în familie, să găsești întotdeauna un refugiu. Să dorești mereu să fii în prezența soțului, a soției. Unde să simți ridicarea, mângâierea, cuvinte. Cuvinte care să te întărească, extraordinar. Cuvinte care să te îmbărbăteze. Copiii să crească într-o asemenea atmosferă. Prin gură, prin vorbire, multe, multe se fac în familie. Auziți numai ce spune tot aici, pentru că suntem în Proverbe. Spune aici, în capitolul 12, versetul 13, împăcătuirea cu buzele este o cursă primejdioasă. Împăcătuirea cu buzele e o cursă primejdioasă. La ora actuală, ca niciodată, atâta bârfă, vorbire de rău, vorbire de rău, un păcat mare. E condamnat în toate epistolele lui Pavel. Și el spune, dreptarul învățăturilor sănătoase, pe care le primi, ține-l cu credința în Hristos Iisus. Foarte important. Clevetirea cu limba e un mare păcat. Recent am amintit undeva despre Maria, sora lui Moise. Știți că și ea a clevetit. Maria a clevetit. Cu Aron împreună, frații lui Moise și ce oameni au fost. Maria a fost prorociță. Aron a fost primul după Moise, chemat de Dumnezeu. Și la un moment dat ne spune Biblia în Cartea Numerilor, în capitolul 12, că au vorbit împotriva lui Moise.
Haideți că citim totuși, că merită. Auziți și aduce vorbirea de rău, clevetirea. Zice aici, capitolul 2, și Maria și Aron au vorbit împotriva lui Moise. Și apoi zice, oare numai prin Moise vorbește Domnul, nu vorbește oare și prin noi? Moise însă era un om foarte blând, mai blând decât orice om de pe fața pământului. Eu îmi zic de multe ori, Doamne, blândețea este o floare rară. Moise a fost blând și nu i-a auzit. Dar ei au vorbit în așa manieră încât să audă și Moise. Că uneori înșoaptă șoptitori, sunt șoptitori. Așa șoptesc încât să aud și eu ce șoptește în dreptul meu. Să aud și eu vorbirea de rău. Dar aici și puterea, frumusețea. Să auzi, dar să nu auzi. Cine este orb ca robul Domnului, spune Isaia. Și surd ca robul lui Dumnezeu. Extraordinar. Ai văzut multe, dar n-ai văzut. Ai auzit multe, dar n-ai auzit. Numai ceea ce a trebuit. Să fii în lumea aceasta, noi nu ne putem retrage să ne facem spudnici, izolați. Trăim în mijlocul acestei lumi în care ne-a pus Dumnezeu și-o rânduit să trăim. Dar aici să vezi, dar să nu vezi decât ceea ce trebuie să vezi. Să auzi numai ceea ce trebuie să auzi. Extraordinar. Nu auzi tu vorbele de ocară, e cineva care le aude și te apără. Știi cine ne apără pe noi? Cine l-a apărat pe Moise? Domnul. Așa spunem Psalmul 45, nu? Războinic vitează, încinge sabia, podoaba și slava. Da, slava ta, suie-te în carul tău de luptă și apără. Blândețe, adevărul și neprienirea. Și dreapta ta să se lucească prin isprăvi minunate. I-o chema Domnul și o sta de vorbă cu ei. Și în final auziți numai ce spune. Cum de nu v-ați temut să vorbiți împotriva robului meu Moise? Domnul zice, versetul 9, primul lucru. Domnul s-a aprins de mânie împotriva lor și a plecat. Vorbim de rău. Și numai dintr-o dată parcă Domnul s-a prins de mânie împotriva mea și pleacă. Nu mă mai pot ruga? Nu mai simt bucurie? Și eu încerc să apelez la frați pentru anumite probleme, dar nu caut că problema este la mine. Eu nu fac o revizuire atentă a vorbirii și a gândirii mele. Acolo este problema, Hiba. Trebuie să elimin rău și implicit, problema este rezolvată. Primul lucru, zice, Domnul s-a prins de mânie împotriva lor și a plecat. Uneori și în dreptul unei biserici locale. Când vorbesc ce nu trebuie, în mod plenar toți, pot fi prinși de același duh. Domnul se mânie și pleacă. Un al doilea lucru, zice, norul s-a depărtat de pe cort. Norul, prezența Domnului. E o tragedie să depărteze Domnul. Când pleacă Domnul, te zbați și nu mai faci nimica. Doamne, nu ne lipsi niciodată de cuvântul Tău. Nu ne lipsi niciodată de mesajul Tău. Nu ne lipsi de norul de binecuvântarea Ta. Un al treilea lucru, zice, Maria era plină de lepră. Plină de lepră, albă ca zăpada. Și un al patrulea lucru, zice, Moise s-a strigat către Domnul, zicând, Dumnezeule, te rog, vindecă-o. Și Maria, zice, a fost închisă 7 zile, afară din tabără. Poporul n-a pornit până ce n-a intrat din nou Maria în tabără. După aceea, poporul a plecat din Hațerot și a tăbărât în pustiul Paran. De uneori staționăm, batem pasul pe loc. Un timp. Până când problema este rezolvată. Domnul nu trece așa cu vederea. Uneori avem impresia pentru că Domnul nu pedepsește imediat, pentru că mânia lui nu pedepsește, nu înseamnă că puțin îi pasă de nelegiuire. Chiar dacă păcătosul face de 100 de ori răul și stăruiește multă vreme în el, eu știu că fericirea este pentru cel ce se teme de Dumnezeu și are frică de numele Lui. Doamne, pune noi teama sfântă de Tine. Și ajută-ne vorbirea noastră să fie întotdeauna o vorbire constructivă. Să avem pentru semenii noștri, să avem cuvinte de ridicare, de mângâiere, blânde. Vorba dulce mult aduce. Foarte important. Cu vorba poți omori, haideți să-l omorâm pe Ieremia cu vorba. Cu vorba, poți omori. Dar tot cu vorba poți să ridici. Cu vorba îl poți întări, îl poți fortifica. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Așa de să nu uităm, dragii mei, vorbirea este foarte importantă. Mai citesc ceva, sigur, chiar dacă sunt și în această direcție foarte multe texte. Citim și în Iacov, spune, și în Petru. Citim aici în epistola lui Petru mai întâi. Ce spune Petru în prima epistolă vis-a-vis de această vorbire? Zice, printre altele, 1 Petru, capitolul 3, versetul 10. Că cine iubește viața, cine își iubește viața? Dar cine nu iubește? Vedeți, foarte interesant, și oamenii neprieniți, când e vorba de boală și de o amenințare,
apelează la biserică, ar vrea să mai trăiască. Cine își iubește viața și mai ales să ai viață, dar să fii și sănătos. E un mare har. Să nu fii povară nici pentru alții, nici pentru tine. Și aici spune cine își iubește viața și vrea să vadă zile bune, să-și înfrâneze limba de la rău și buzele de la cuvinte înșelătoare. Extraordinar. Știi ce promisiuni sunt pentru tineri de bună oară? Cinstește pe tatăl tău și pe mamă ta. Este cea din tâi poruncă însoțită de o făgăduință. Să trăiești multe zile și să fii fericit pe pământ. Să asculți și să cinstești. Foarte frumos. Aia înseamnă a cinsti printre altele. Să ai cuvinte întotdeauna la locul lor, cu greutate, articulate, cu încărcătură. Cuvinte de mângâiere. Cum se bucură un părinte când vede copilul. Că vine și o întreabă pe mama, pe tata, ce ați vrea să fac sau ce-i de făcut, să ajut și eu să fac ceva. Când îl vede pe copil că ia Biblia și citește și el e doar un copil, că se retrage. Când copilul provoacă uneori pe părinți, haide să facem o rugăciune, un altar pentru problemele familiei, că sunt atâtea probleme la ora actuală. Doamne, binecuvântă toți copiii din familiile noastre. Ajută-ne, Doamne, la toți să ne racordăm la voia Ta. Ajută-ne, Doamne, să ne aliniem la planul Tău. Deci să nu uităm, inimă curată, cuget bun, vorbire articulată. Și apoi un al patrulea domeniu, o privire corectă, ochi luminați. Foarte important privirea. Spune aici în Psalmul 119, zice omului Dumnezeu, el scrie psalmul acesta și omului Dumnezeu spune printre altele, în versetul 37, da, citim și 36, pleacă-mi inima spre învățăturile Tale și nu spre câștig. Abatem ochii de la vederea tuturor lucrurilor deșarte, abatem ochii. În Isaia 33, versetul 14, versetul 15 spune, cine, Doamne, va locui în cortul Tău, zice acolo? Zice că Domnul este un foc mistuitor, flăcări veșnice, cine va ajunge pe muntele Tău cel sfânt? Și acolo spune, cel ce-și leagă ochii ca să nu vadă răul. Extraordinar. Să-ți legi ochii. Nu înseamnă că îmi pun o banderolă pe ochi. E vorba de ochii ceilalți. În lume, dar nu ca lumea. Aici în Psalmul 119, versetul 18 spune, când eu mi-abat ochii de la vederea lucrurilor deșarte, îmi leg ochii să nu vadă răul, se întâmplă altceva în continuare. Doamne, versetul 18, deschidem ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii Tale. Citește atunci în cuvânt și îl înțelegi. Ce distorsionare a cuvântului la ora actuală, ce o interpretare, atât să dau o interpretare greșită. Ca niciodată, ereziile fac ravagii. Hristos și mincinoși, alea sunt ereziile nimicitoare. Bă, dacă în vremea lui Pavel s-au ridicat mulți Hristoși mincinoși. Ce frumos să rogi pe Dumnezeu ochii. Ochii să fie întotdeauna curați. Eu mă lupt ca să am o privire tot timpul la Domnul, tot timpul la legea Lui, tot timpul la cele sfinte. Și atunci El îmi deschide ochii ceilalți ca să văd lucrurile minunate. Citesc în cuvânt și îl înțeleg. Și după ce îl împlinesc, îndemn mai mult și mai mult. Ce bogăție este în cuvânt, zice, în Hristos sunt ascunse toate comorile înțelepciunii și ale științei. În Hristos Iisus. Taina lui Dumnezeu Tatăl, care nu înseamnă altceva, spune Pavel, decât Hristos Iisus. El e taina lui Dumnezeu. În El locuiește, trupește toată plinătatea dumnezeirii. Voi aveți totul de plin în El. Dar unde îl găsim pe El? Aici în Scripturi. Aici în Scripturi. Dar dacă citesc Scripturile și o iei ca pe o carte oarecare, ca pe celelalte care le am în bibliotecă, n-am rezolvat problema, nu înțeleg Scripturile. Dar când cu inimă curată, deschisă, sinceră, cu gânduri curate, când mă străduiesc să împlinesc, să pun în practică, îmi descoperă Domnul lucruri de care mă voi bucura extraordinare. Și tot timpul și toată viața. Să știți că El nu are limite. Ce știm noi, o picătură în ocean. O picătură în ocean, ce are El să ne vorbească și să ne descopere. De El îmi dă funcție de cum și eu mă lupt. Funcție de cum și eu mă străduiesc. Psalmul 101, auziți numai ce spune aici. Foarte frumos. Foarte frumos spune David. Voi cânta bunătatea, dreptatea ție, Doamne, îți voi cânta. Mă voi purta cu înțelepciune pe o cale neprienită. Când vei veni la mine? Voi umbla cu inima fără prihană în mijlocul casei mele. Și acum versetul 3. Nu voi pune nimic rău înaintea ochilor mei. Căci făcusem un legământ
Capitolul 31 spune Iov, făcusem un legământ cu ochii mei, extraordinar. Nu mi-aș fi oprit privirea acolo unde nu trebuie, ce viață, ce standard înalt. Păi cum să nu aibă Domnul privirea îndreptată spre noi și să nu ne asculte în ziua necazului? Cheamă-mă în ziua necazului tău, eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Vine necazul și peste cel credincios vine. Vine necazul, dar în necaz vezi mâna Domnului. Auziți numai ce spune în Psalmul 34, foarte frumos aici, vis-a-vis de această afirmație. Spune omul lui Dumnezeu aici, versetul 15, ochii Domnului sunt peste cei fără prihană și urechile lui iau aminte la strigătele lor. Când strigă cel fără prihană, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lor. Zice versetul 19, de multe ori vine nenorocirea peste cel fără prihană, auziți că și peste el vine, dar Domnul îl scapă totdeauna din ea. Da, timpul s-a scurs. Doresc Domnul să binecuvinteze biserica aceasta. Doamne ajută-ne, sunt sigur, dumneavoastră le știți. Noi nu le-am reamintit din nou. Vegheați. Când spune vegheați, sunt domenii în care trebuie să veghem noi. Noi trebuie să veghem. Domnul veghează împreună cu noi. Eremia, ce vezi? Văd un veghiator. Domnul veghează. Dar trebuie să veghez și eu. Eremia a vegheat și el. Câți ori mai vegheat în vremea lui Eremia? Îi numesc pe degete câți. În vremea aceasta, când, asupra cui veghează, asupra cărora veghează Domnul? Asupra celora care veghează și ei își fac partea lor. Noi veghem, noi ne tot timpul controlăm, tot timpul suntem în legătură, împărtășie cu El și El este Cel ce veghează și nu ne va lăsa. Și finalul nostru dorim să fie un final binecuvântat. Dorim în final Domnul să întărească această biserică. Amen.